drumul întrebările pe care profesorul Altu, sigur că au fost declanșate de treile prezentării. Mi-aduc aminte de un citat pe care l-a avut Dalai Lama și care găsim peste tot, dacă dăm la citate, avem acum avantajul că le găsim pe calculator, pe telefon și mai departe, putem din când în când, în rostul când în știu ce zone, putem să ne delectăm cu citate importante. Și spunea el că frumusețea sau naturalul este să iubești omul și să folosești obiectele. Haosul zilei de azi este că iubim obiectele și folosim omul. Poate reușim să înțelegem această răsturnare, poate reușim să înțelegem că un om a secolului 21, care e foarte ancorat în realitatea tangibilă, care este, cum să spun, dominat de termene și viteză, pentru a se dezvolta mai departe și a avea șansa de acea reziliență de care avem nevoie pentru o transformare internă, trebuie să aibă și răbdarea contemplării. Am pierdut tare de răbdarea asta contemplării. Și asta se simte după testele care le mai facem fără să vin cu anumite, cu studenții în general, de care le punem niște filme de importanță mare, care problema este de antrenarea sensibilității, pentru că după aceea să ai ce formaliza, într-o variantă nouă, dintr-un alt unghi, și nu te-a reproduce rapid, foarte eficient, o soluție din cele care există, nu o răbdare. După 4-5 minute de ceva care nu dă adrenalină, e nouă capacitatea să mai stea în spațiul respectiv și mai ales în ultima coadă, deci studenții chiar să ies din sală. Această problemă pe care, sau această lecție de a putea contempla, de a intra în altă limbi, mi se pare extrem de important, mai ales pentru formarea abilităților societății cunoașterii. Societatea cunoașterii are nevoie de ambele atitudini, și de formalizare, dar și de contemplare. Pentru ca să poată găsi soluții noi, care sunt de fiecare dată altele. Aceea o experiență de acest gen mi se pare fascinantă și ar trebui făcută, nu numai vorbită. Acum a fost o părtășire, dar ar fi extraordinară dacă am găsit forme și, știu eu, poate expediții din acestea. Sunt școli interesante în lume, în momentul de față, în care școala presupune o itinerare pe un traparcurs mare, cam jumătate de an, pe diferite forme. De exemplu, pe un vapor de croaziere. Una dintre cele mai interesante școli care au avut în momentul de față, la nivel global, sunt studenți din toată lumea, față candideze, de obicei într-un fel de mascarat, se suie pe cel mai de lux transatlantic care există și fac un transfer de jumătate de an. Cursurile se țin în sălile acelea de lux, în loc să ne jucăm la cărțile de joc, acolo se țin cursuri. Mentorii stau de vorbă pentru că au timp și se opresc într-un port unde se întâmplă o asemenea experiență, unde fac efectiv lecția de cultură sau lecția de control a unor zone cu o anumită problematică politică sau problemă de împărtășire a tensiunilor interne dintre niște grupuri de lucru. Vă dați seama, poate să arate o școală după acest lucru. Visam și noi, la un moment dat, și prin Academie încercam să ne gândim o școală de acest gen pe un vas pe Dunăre, care să facă o asemenea expediție. Ar fi lucruri interesante, noi, naturale, pentru a putea avea trăirea asta, care după aceea reorganizată și restructurată în acțiuni concrete, ar putea să schimbe sau să ducă soluții noi, altfel. Deci, Dalai Lama și Orientul este un punct important pentru evoluția zonei occidentale. Deci, acum microfonul e în mișcare, așa că vă rog frumos o întrebare sau, știu eu, împărtășirea unor trăiri, vis-a-vis ce spuse, ne face mare bucurie. Am să mă refer la a doua parte mai degrabă rămâne să medităm asupra ei, cel puțin pentru mine o trecere profundă și fecundă. Am să pun o întrebare care m-a contrariat din prima parte. Am văzut că a trecut în partea dreaptă a creierului logica. Deci a trecut acolo? Așa a pus. În partea de a opera cu noțiunile care deja sunt structurate, ei aparține hemisferiul dreptului. Nu am vrut să primesc. Am întrebat ceea ce... De obicei e prezentată invers loc. Da, știu. Realitatea privită din punctele de unde începe umbra propriilor noastre corpuri e diferită. Cei de la care am luat imaginea au privit ordine.
Aici aș interveni și eu un pic, pentru că spre deosebire de ambasări, să zicem, și de evident, dar e un lucru foarte important. Există noțiunea de voxel. Voxel este un pixel care are un volum cam de 2x2x2 mm din volumul creierului, care este deja sondat în online cu viteză de milisecunde și care arată debitul sanguin, care sunt anumită activitate celulară, mentală, în raport cu un stimul. S-au catalogat deja și avem primele hărți mentale în care putem să spunem acum exact, nu numai cam care sunt zonele emisiunile stâncă sau dreaptă și interacțiunea între ele, ci harta mentală a fiecăruia. Cât de complex putem privi o aceeași realitate. Este un... Noi vorbim de mental mapping sau chestii de genul ăsta, să schimbăm harta mentală, dar era mai mult o filozofie. Acum avem posibilitatea să o vedem. Și sunt niște studii extraordinar interesante în neuroștiințe în care ne vedem cum s-a structurat această vizualizare, această trăire personală în fiecare parte. Și acum ce să fie lucruri interesante... Neuroplasticitatea vine și spune și realitatea generațiilor care vin acum și se exprimă că ceea ce a fost valabil pentru Galen, pentru Leonardo, pentru Vesalius, anatomia mare, greu, începe să se schimbe, pentru că funcționalitățile încep să creeze structuri. Și s-ar putea să descoperim că ceea ce s-a fixat prin cercetări fundamentale la începutul secolului 20 sau înainte de începutul secolului 20, ca clasic să schimbăm. Pentru că copiii de astăzi și tineretul, noi de generație, operează cu alt fel de informație, altă cantitate de informație care cuprinde creierul dintr-o dată. Ceea ce trăiesc ei, cantitatea de informație pe care o procesează pe unitatea de timp, este de zeci, de sute, de mii de ori mai mare decât cantitatea pe care am procesat-o noi când eram mici. Și acele informații nu se mai pot îngrămădi pe o singură cauză. Și încep și calcă pe alte căi. Și se concentrează foarte rațiunea. Aveți greutate cu observația, contrazice. Dar începe deja, la nivel de lume avizată, care e în domeniu, să se facă afirmații care contrazic ceea ce știam până ieri. Și cred că trebuie să fim, să stăm pe această realitate pe care o avem, dar să fim suficient de flexibili să ne schimbăm atunci când noua realitate ne dovedește că, de fapt, ce am știut înainte nu mai valabil. Iar dinamica informațională, într-adevăr, reușește să dea la parte o serie de mituri care, într-un fel sau altul, au fost mai mult intuiții, dar neformalizate. Acum, devine greu, avem cum. Și mi se pare un lucru extrem de interesant că suntem totuși cantonați între Orient și Occident, apropo de poziția noastră pe globul, și avem șansa să operăm și cu emoția și cu această dorință de contemplare și de înțelegere profundă dincolo de cuvinte, să zicem, fenomenologic, gândirea lui Mihai Bregănescu, această combinație fenomenologic-structural e o abordare, o parte naturală a realității. Deci avem o parte din noi scufundată într-o interacțiune directă, fenomenologică, averbală, prin definiție, neexprimabilă în nicio parte de vorbire, de limbaj, de reformalizare și mai departe, și o parte care este partea pe care noi o putem aduce cuprinsă în cuvinte, în relații, în formule sau chiar în materializarea lor, în obiecte, artefacte din jur. Deci omul este o ființă interesantă, punte între două lumi, o lume pe care o percep numai prin contemplare, asta înseamnă un fel de trăire individuală care nu va fi exprimabilă niciodată, o problemă personală, și una în care putem extrage, sistematiza, căuta invarianți din ce în ce mai subtil, din ce în ce mai multidimensional, cu care identificăm și putem construi o realitate din ce în ce mai deosebită. Și cele două lumi, românul, după părerea mea, are ingrediente și din Tibet și din NASA. Toată frumusețea se pune împreună într-o formă dincolo de eventual cerințele lumii actuale. Cerințele lumii actuale sunt cam puține față de această disponibilitate. Știți ce spunea la ședința Societății de Neuroștiințe un profesor de filozofie care discuta de efectele alucinogene ale sucului de vița vieții, acea liană din junglă, asupra mentalului și percepției. Crește percepția de mii de ori. Vezi lucrurile în mult mai mare amănunt. 36 de mega, 8K. Pot fi obținute tehnologic sau chimic,
dar funcționalitatea este a celulelor care au capacitatea să funcționeze la un alt regim la care l-am folosit până acum. Și spunea că odată cu, a făcut experiența consumului acestei substanțe, că odată cu amplificarea și construcția, deformarea percepției vizuale, a avut și sentimentul că pur și simplu e o vibrație interioară pe care o simți și nu o poți controla. Gândiți-vă și studiați și vedeți dacă atunci când vă faceți acea rearanjare, reechilibrare pe care era în partea stângă a schemei, vă faceți meditația, care poate să fie statică sau dinamică. Oșo a venit cu ideea de meditație dinamică și credeți-mă că discutând de percepție polisensorială, la meditația dinamică se adaugă mișcarea și excitația tactilă, artrochinetică, de curent de aer, deci o stimulare multisenzorială care apare în timpul meditației, în care încerci să-ți liniștești activitatea cerebrală și să o echilibrezi și care produce, de fapt, o remodulare, o rearanjare a pieselor înainte de nou joc de șah. Cred că asta mi se pare pentru seara de astăzi leitmotivul de fapt și în același timp chiar leitmotivul întâlnirilor noastre. Crearea unui mediu care să ne antreneze, un fel de holodeck în care să ne antrenăm capacitățile de suportare acestei presiuni extrem de mari informaționale și mai mult de atât să găsim metoda cu care să reușim să ajutăm pe cei din afara acestei săli. Populația este, din punctul meu de vedere, speriată, este într-o formă de, și eu știu, de, să zicem, o structură emoțională care tinde spre depresie cele din urmă și care, într-un fel sau altul, nu ar avea poate posibilitatea să formalizeze sau să creeze o asemenea formă rațională de explicare care să-ți modifice stilul de viață, care eventual să aibă la un moment dat și rezultate de tip, să zicem, reziliență. Eu îi mulțumesc de fiecare dată, Doradu, de când ne-am întâlnit, că mi-a dat atenția în mod explicit vis-a-vis de această dimensiune de autocontrol al propriei tale energii ca să poți eventual să-ți îndeplinești misiunea pe care, într-un fel, ți-ai ales-o, pentru că altfel arzi prea repede. Și dacă arzi prea repede, ți-ai dorit să o faci, să rezolvi și asta și asta, te-ai păcat. Întâi energia trebuie să o acumulezi în tine ca să ai ce da mai departe. Altfel nu mai ai senzația că dai mai departe, dai din ce mai gol, din ce mai mecanic. Am un prieten foarte bun în această sală, care mi-a relatat sau mi-a relatat la un moment dat că într-un moment important în care cineva trebuia convins de o problemă de trebuie abordată, rezolvată și împinsă înainte, după o întâlnire greu obținută, personajul, Beat de Becker, a avut o reacție extraordinar de punctuală. S-a discutat știință, cercetare, inovare și reacția a fost, nu mai avem preferințe. Reacția este, cum să spunem, la fara. El se gândea la o vânătoare de o zi în urmă și n-a împușcat destul, deci luăm paralele. Da, da. Se cam pe noi există tangent. Alte observații, întrebări? Eu aș putea să completez că ceea ce simt că ne lipsește la toți este dimensiunea carteziană a lucrurilor. Să facem puțină ordine în această masă de informație, să nu vorbim de preferințe atunci când trebuie să mai și gândim și să încercăm să facem și calcule analitice, pentru că sunt foarte mulți copii care nu numai știu să facă o mulțire, o împărțire, depind de o succesiune de numere și mi-a plăcut foarte mult unele dintre versurile formației despre care se vorbește în ultimul timp, că nu trebuie să vin niște numere, pentru că atunci nu mai existăm ca ființe. Deci, succesiunea aceasta de numere și informația asta fantastică, big data, că am auzit și eu, am un prieten foarte bun, Mihai Dacu, care se ocupă de așa ceva, are nevoie de o donare carteziană, astfel încât să producem aceste salturi calitative. Ceea ce fac eu cu studenții cu care mai lucrez și așa mai departe, ideile majore se spun în două, trei cuvinte. Este surprinzător. Ca să ajungi la esență, ca să ajungi de la tranzacție, la categorie și la principiu, în acest minunea voastră, e nevoie, din păcate, de timp.
ca inerția individuală să se agrege într-un colectiv. Eu vă invit la Institutul de Fizică Atomică, pentru că eu încă îi spun acest lucru și să vedeți și despre lasii aceștia mari despre care se vorbește, că perforează eu și mai departe. Așa? Și să discutați cu tinerii noștri, să vedeți că au ajuns-o cu un timp la o anumită profunzime și renunță la numele în, să spunem, în multitudinea lor și încep să caute esența, pentru că este singura soluție ca să avansăm. Așa este, de aceea îl evocăm acum exact pe celălalt, un reprezentant al gândirii noastre din domeniul artei, care este Brâncuși, care spune foarte dezinvolt că simplitatea este o complexitate rezolvată. Ca să ajungi la esență simplitatea, ai nevoie să ai capacitatea de a avea o bază suficient de largă, care trebuie căută de mic. Noi am uitat să o facem. O bază pe care să încercăm să o organizăm. Și organizarea este o problemă de organizare într-o retortă personală, după care există și o parte pe care nu se propoți. Că atunci ne-am face toți într-o formă mecanică care nu mai definiția. Deci există o dimensiune umană și o dimensiune rațională. E adevărat că cele se amestecă, dar nu uitați că, din păcate, eu, ce puțin asta e o părere personală și de aceea cu pălăria roșie de ghilimele, deci părere personală nu supun criticii, eu vă împărtășesc. Eu consider că această dualitate care creează probleme de tensiuni sociale și o incapacitate de rezolvare chiar a problemelor care ne preocupă, vedeți ce se întâmplă afară, este datorată și a faptului că am împărțit în două zone, uman și real, adică din clasa noua. Și atunci, automat, un om care s-a dezvoltat într-o zonă de valori, în care partea de logică, partea subiectivă și partea de dialog pe imagine sau prin alte forme de exprimare devine valoare, este în contradicție cu altul care s-a format în toată zona care consideră că există o formă de exprimare foarte exactă. Această rupere... MC pătat este același peste tot. E adevărat. Și PI iar motorul Tesla cu energia liberă nu se mai de niciodată. Asta e afirmație și ca poate aceea Academia, dar nu cred că facem de discută, deci asta iartă-mă. Mai scrie, cunoaștem în sensul pozitiv al cuvântului, deci automat nu te ducem la... Avem mai exprimată experiență în lume, care ne-a arătat de-a lungul timpului că avionul mai greu decât aerul nostru.